Jurnalul Anei Frank. Dramatizare de Doina Ciurea. Ce carte e asta? Jurnalul Anei Frank. Am auzit de ea. Sunt însemnările unui copil, nu? Da, un copil. Dar dacă Ana Frank ar fi vrut cu tot din adinsul să scrie o asemenea carte, poate că viața nu i-ar fi îngăduit să o scrie. Ea a fost un copil împiedicat să-și trăiască viața și de aici o literatură de o factură cu totul deosebită, cât și o viață trăită, de fapt, mai mult în însemnările acestea zilnice. Aripă ruptă de hârtie pentru cel născut cu două aripi, cum spunea cândva un scriitor de profesie care ține și el un jurnal, dar care preciza că atâta timp cât trăiește, nu trage niciun folos din gândurile pe care le notează. Pe Ana Frank tocmai jurnalul a ajutat-o să suporte scurta ei existență atât de dură, încheiată puțin după vârsta de 15 ani, într-un lagăr nazist de exterminare. Și interesant este că multe impresii asupra vieții adevărate pot fi verificate aici, în paginile acestea. Jurnalul Anei Frank e atât de puțin o anexă a vieții și atât de mult viața însăși, încât merită să spunem că multă lume a trăit în acea perioadă, cu excepția Anei Frank, care încă mai trăiește. Sună paradoxal. Și totuși e un fapt unanim recunoscut că Ana Frank, prin jurnalul ei, tradus până acum în 10 de limbi, continuă să trăiască. De altfel, ea personificase de la bun început însuși jurnalul. Îl numise Kitty. Sâmbătă, 20 iunie 1942. Câteva zile n-am scris nimic, pentru că voiam mai întâi să mă gândesc serios la scopul și rostul unui jurnal. Îmi închipui că mai târziu nici eu și nimeni altul nu va avea interesul să cerceteze destăinuirile sentimentale ale unei școlărițe de 13 ani. Dar de fapt nu despre asta e vorba. Îmi place să scriu și mai ales trebuie să mă ușurez într-un fel inima. Nu voi nota ca oricine doar fapte în jurnalul meu, ci mă voi adresa lui ca unei prietene a Evea, pe care o voi numi Kitty. Așadar, Kitty, temelia prieteniei noastre, a fost pusă. 1942. Era în plin război mondial. Da, începuse mizeria, cum scria Ana Frank. Se sfârșise cu vremurile liniștite. După ocuparea Danemarcei și a Norvegiei, la 10 mai 1940, trupele hitleriste intraseră în Olanda, neutră la declararea războiului. Familia Anei Frank, supusă legilor rasiale, emigrase din Frankfurt pe Main la Amsterdam, unde, odată cu ocupația, începuse să sufere aceleași restricții. S-au mai bucurat totuși de oarecare libertate până în ziua când, o zi de o frumusețe trecătoare, o caldă zi de vară, la o lună după ce Ana Frank începuse să-și țină jurnalul. Ana, a venit o citație. Ce citație? De la SS pentru tata. Mama și fugit la domnul Dan. Pentru tata? Crezi că o să ne ia pe primă în lagăr? Nu țipa așa, Ana. Nu o să-i lăsăm. O să ne ascundem chiar mâine, dacă familia Dan e de acord. Unde o să ne ascundem? În oraș, la țară, într-o cocioabă? Cu ce să ne cărăm lucrurile dacă nu avem voie să mergem nici măcar cu bicicleta? Taci, Ana. Ți-am spus să nu mai vorbești atât de tare. Parcă sună cineva la ușă. Ce facem? Deschidem? Stai că mă duc eu să văd cine. Poate că-i mama. Mă duc eu. Nu rămâi aici, Ana. Ana, tu n-auzi. Nu, crezi că dacă ești sora mea mai mare, am să-ți spun mereu, da? Rămâi tu aici, mă duc eu să deschid mamei. Iar dacă nu-i mama... Dar nu faci atâta zgomot, Ana. Nu faci zgomot. Cine știe ce o să se mai întâmple și cu noi de acum încolo. Dragă Kitty, să-ți povestesc ce s-a mai întâmplat în ultimele zile, când nici măcar n-am mai avut timp să mă gândesc la schimbările petrecute în viața noastră. Citația nu era pentru tata, era pentru Margot, care are 16 ani și vor să o trimită în Germania,
Din fericire însă nu o să plece. Așa a zis și tata când a hotărât să ne ascundem. Să fi văzut cum alergam pe o ploaie torențială, fiecare cu câte o geantă și o sacoșă în mână, murdușite cu lucruri aruncate claie peste grămadă. Dar de luni de zile tata a începuse să pună la adăpost o parte din mobilă și din îmbrăcăminte. Ascunzătoarea noastră se află în întreprinderea comercială a tati, la etaj, în aripa dreaptă. Ușa din stânga duce spre magazii, depozite și pod, iar ușa ce dă spre ascunzătoarea secretă a fost zidită și înlocuită cu o etajeră turnantă, care se deschide ca o ușă. Dacă vrem să coborâm, trebuie să ne aplecăm și apoi să sărim, pentru că scară nu mai există. Între timp, a sosit în ascunzătoarea noastră și familia Van Dan, tatăl și mama lui Peter, un băiat de 16 ani, destul de plicticos și de timid, de la compania căruia nu aștept mare lucru. În sfârșit, Peter, ai binevoit să vii și tu la masă. Unde ai fost până acum? Am fost în pod, tată, și am citit o carte interzisă despre femei. Peter? Cum îți permiți să... Puti, dar asta e Ana, nu mai cunoști? Cu hainele și cu basca lui Peter, jocul lor preferat. Ce nostim, dragă! Hai, gata, Ana. Destul cu copilăriile astea. Ana, clownul familiei. Da, chiar așa, Margot, un clown. O ființă care nu-i bună de nimic. Nu poate face încă nimic ca lumea și trebuie să-i spășească îndoit. Fiindcă pe de o parte mi se dă mereu peste nas, iar pe de alta nu pot să fiu luată odată în serios. Ana, am spus că ești clown, pentru că ai așa o mutrișoară drăguță, hazlie. E, de ce te superi? E o chestiune de educație, dragă. Dumneavoastră aveți un fel de a o trata pe Ana cum n-am pomenit niciodată în tinerețea mea. Și nici azi nu cred să mai găsești așa ceva în afara familiei dumneavoastră moderne, se înțelege. Iar dumneavoastră aveți o deosebită plăcere să le educați nu numai pe copilul dumneavoastră, ci și pe altora. Ana, fără obrăznici, te rog. Ana e prea râzgâiată să fi fost fata mea. Ce noroc că nu sunt. Întregi măsura, Ana. Pentru că nu mă las influențată de oricine ca tine, Margot, și nu cedez. Dar omul trebuie să aibă și el păreri proprii, nu-i așa? Da, dar nu e cazul să le spui întotdeauna la masă. Bine, am să le păstrez pentru mine și am să mă port ca și cum asta mi-ar face plăcere. La fel ca atunci când sunt obligată să mănânc ceva care nu-mi place. Mama zice că asta înseamnă arta de a trăi. Ești prea copil ca să înțelegi cum trebuie unele noțiuni. Fă bine și apucă-te să mănânci. Hai. Da, copil. Dragă Kitty, mie mi se pare ceva groaznic și de neînțeles ca oamenii mari să se supere, să se certe enervându-se atât de des din pricina unor nimicuri. Există unor motive pentru o adevărată ceartă. Vorbăria asta fără rost va ajunge însă în curând insuportabilă. Pot oare părinții să dea vreodată total și pe deplin dreptate copiilor lor? Cine poate să mă ajute? Am nevoie de ajutor și de mângâiere. Am idealurile, ideile, planurile mele pe care însă nu le pot cuprinde deocamdată în cuvinte. Kitty, nu mă judeca rău. Ana, iar te-ai așezat pe patul meu? Ți-am spus și azi dimineață să nu mai... Iar mie puțin îmi pasă. Dacă aș fi motanul muchii, nu mai fi gonit, nu? Păi nu... Peter, ai putea să te porți mai drăguț? Ai uitat că aseară ți-am dat un măr? Și urmă ce dacă m-am așezat pe patul tău? O să-l primim la noi în ascunzătoare și pe dentistul Duzel și are să doarmă la mine în cameră în locul lui Margot. Ce vrei să facem? Principalul e, vorba tati, să salvezi un om. Toate celelalte sunt chestiuni secundare. Tu nu crezi? Păi... Nu se mai aude. Ce nu se mai aude? Ceasul de pe Westerton. Am muțit și el. Și avea un sunet atât de frumos și de liniștitor. Am plecat, gata. Stai. Adică poți să mai stai puțin, Ana. Știi, nu mă supăr. Parcă despre asta e vorba. Am de lucru. Tata mi-a dat să traduc un capitol din La Belle Nivernais. Am descos cuvinte. Și vreau să termin și cartea lui Kissy Van Marksveld, care scrie splendid. Copiii mei vor trebui să citească și ei mai târziu toate cărțile astea. Da, am hotărât. Atenție! Parcă ar fi cineva la ușa de afară, auzi? Da, nu e nimeni, Ana. Poate se știe ce rol joacă imaginația în momentele grele. Azi dimineață, când a venit Cufius și se înțepenise cârligul de la ușă, mi s-a părut că am trăit cele mai lungi clipe din viața mea. Am tras o spaimă. La revedere, Peter. Stai, Ana. Nu vrem? Ne revedem mâine dimineață. Da. Așa e viața, în aripa noastră secretă.
prospect și directive pentru aripa secretă. Așezământ înființat în vederea unei șederi provizorii. Deschis întreg anul. Regiune frumoasă, liniștită, lipsită de păduri în centrul Amsterdamului. Chiria gratuit. Asta da. Mâncăruri fără grăsimi. Apă curată în baie, fără cadă și chiar, vai, pe unii pereți. Radiocentrală proprie. Vacanțe deocamdată nu fac parte din program. Nu, sigur. Conversații în toate limbile culte, dar pe șoptite. Da. Gimnastică zilnică, băuturile tari nu se admit decât cu certificat medical. Bună treabă. Și eu care vă credeam fugiți în Belgia, așa s-auzea. Sau că ați fost ridicați noaptea și duși de o mașină militară. Cețe și cu zvonurile astea. Da. Aveți o ascunzătoare grozavă. O să mă simt aici ca la mine acasă. Va să zic așa, n-ați reușit să fugiți sau nici n-ați încercat? Nu. Explicați-mi și mie cum stau lucrurile. Dar când e lume în birouri și când vine femeia de serviciu, ce faceți? Ana, ia lămurește-mă tu că ești mai tânără. Văd că am amețit lumea cu întrebările mele. Liniștiți-vă. Am impresia însă că aici la voi fiecare amănunt contează. Să nu uit, cine are nevoie de serviciile unui dentist, îi stau la dispoziție. Am adus cu mine și instrumente. Dragă Kitty, Dösel ne-a povestit multe despre lumea de afară, de care suntem de atâta timp despărțiți. Nenumărați cunoscuți și prieteni au fost duși în locuri unde se spune că îi așteaptă o soartă groaznică. Seară de seară, automobile militare, brune și verzi, fac razie pe străzi. Cele verzi ale SS-ului german și cele brune, poliția nazistă olandeză, caută evrei. Dacă găsesc vreunul, iau toată familia. E la fel ca pe vremea când se vânau sclavii. Văd în mintea mea adeseori șiruri de oameni nevinovați, cu copii plângând, loviți, biciuiți, mânați înainte până când li se slăiesc puterile și cad la pământ. Vom putea să mai râdem oare, să mai fim veseli, după ce toate imaginile astea se vor șterge. Dacă se întâmplă odată să râd, mă și sperii și îmi spun că nu se cade. Trebuie să fim totuși triști ziua întreagă. Sunt ingrată, dar uneori nu mai pot auzi vorbindu-se de toate grozăviile astea. Nu mai pot să îndur nici necazurile mele personale. Parcă eu mai pot să îndur, m-am săturat până în gât de slujba de bucătăreasă. Când n-am de lucru mă plictisesc, deci gătesc. Dar cum să gătești fără grăsimi, cu alimente vechi și stricate? Mi se face rău numai când mă gândesc la mirosurile urâte. Tare mă tem că vom muri până la urmă de foame. Care e primul lucru pe care ați dori să-l faceți, doamnă Van Damme, dacă am fi iar liberi? Dacă am fi iar liberi, aș intra într-o cofetărie și aș comanda o porție mare de tort. Nu aș face întâi o baie fierbinte într-o cadă plină cu apă în care să pot sta cel puțin o jumătate de oră. Și aș mai vrea să fumez. Iar dacă n-am ce fuma, măcar să mănânc carne. Mâncarea nu e atât de importantă. M-aș mulțumi și cu o bucată de pâine de secară, deși acum mi-e foarte, foarte foame. Dacă aș fi în locul doamnei Van Damme, de mult l-aș fi determinat pe domnul Van Damme să se lase de fumat. Dă-mi, te rog, o țigară să-mi mai liniștesc nervii. Războiul merge totuși bine, cu toate că englezii... Mas, da tu dacă am fi acum liberi. Mie mi-e dor de o ceașcă de cafea. Ce vis! De fapt, afară de liniște, n-am nevoie de nimic. Dăm cartofi și sunt mulțumit, cu condiția să mai oprești ceva din porția mea și pentru Eli. Eli ne-a promis că are să ne procure niște fructe. La negru, costul averii. Iar tu, puti, vrei neapărat să vinzi haina mea de blană? Haina mea de blană de iepure pe care o am de atâția ani. Te rog. Nu o să ne certăm iar pentru chestia asta, draga mea.
Comoara mea, te rog. Uite, dacă tu nu vrei să renunți la niciunul din lucrurile tale, eu îmi sacrific bucuros costumele, dar să-ți nu le cumpără nimeni dacă nu lași din preț, știi foarte bine. După cum știi că dacă rămânem fără bani, așa cum merg acum lucrurile. Eu v-am întrebat ce ați face dacă ați fi liberi. Dacă am putea ieși de aici, să zicem, chiar în clipa asta, printr-un miracol și... Dar tu, Ana, tu ce-ai face mai întâi? Eu? De fericire nici n-aș ști ce să fac mai întâi. Să avem iar o casă noastră, să mă mișc liber. Mama îmi spune, gândește-te la toată mizeria din lume și fii mulțumită. Eu răspund însă, ieși pe câmp și la soare, ieși la aer și gândește-te la tot ce e frumos și la ceva care se află în tine însuți. Pentru orice necaz există la urma urmei un cuvânt de mângâiere și natura îți alină și ea durerile din suflet. Căci așa simt câteodată că natura e frumoasă și că toți oamenii din jur... Natura, dar de când îți pasă ție de natură? Ana, dar ce e exaltarea asta? Ana n-are voie să fie și ea puțin nebună, dacă m-a apucat niște vremuri așa nebune. Ei da, omul trebuie să-și păstreze în primul rând ținuta, deși... e caragios la urma urmei să nu-ți poți ascunde nici măcar o dată fața în palme sau să nu poți ofta fără să fii întrebat ce-i cu tine. Dragă Kitty, cum aș vrea câteodată să-i strig mamei, lui Margot, lui Dussel, lui Van Damme și chiar tati. Lăsați-mă odată în pace, lăsați-mă în pace, lăsați-mă să plec, să-mi iau lumea în cap. Voi habar n-aveți ce disperată sunt și cât mă faceți să sufăr. Da, toți mă găsesc exagerată când deschid gura, caragioasă când tac, obraznică dacă răspund, iar când râd și mă prefac că nu-mi pasă, știu ei cât sunt eu de mâhnită. Așa mi-e firea, să nu sunt rea, simt asta și mă străduiesc. Vezi, Doana, eu aveam mai de mult un obicei urât. Când mă certam cu cineva, preferam să-i dau câțiva pumni în căpățână decât să mai discut cu el. Dar tu vorbești minunat. Le spui oamenilor ce ai de spus, nu te încurci niciodată. Oh, da, de unde? De multe ori lungesc vorba și asta e tot atât de rău. Da. Peter, mi-a plăcut cum i-ai cerut azi lui Dussel să nu mai tot sucească butoanele la radio. Ba la un post, ba la altul, era enervant. Da, domnul Dussel speră să afle în fiecare zi câte o știre la fel de bună ca cea cu Italy has capitulated. Știi, Italia a capitulat. Da, domnul Dussel se poartă la vârsta lui de 54 de ani ca un copil încăpățânat. Da. Și mai ești picar pe deasupra. Nu l-ai privit mai atent niciodată? Da, e interesant și cum se comportă la masă. Ia fără să se uite, da. Mănâncă fără să scoată un cuvânt. Umblă totdeauna cu pantalonii trași în sus, peste tari aici, cu hăinuța lui roșie, cu papucii negri de casă și pe nas cu ochelarii cu ramă neagră. Așa apare și la prânz și seara și așa se duce și la locul lui favorit la WC. Ce nostim povestești, Toana? Cred că mai izbutite sunt lucrurile pe care le scriu. Da? Am să-ți citesc câteva din jurnalul meu, odată. Da, vreau. Aș vrea să scriu și niște istorioare, dar dacă am sau nu talent, asta rămâne de văzut. Să știi însă că am să lucrez, n-am să rămân proastă. Vreau să mă fac ziaristă sau scriitoare. Asta e marea întrebare. Iar dacă nu o să am talent de ajuns, pot scrie oricând și pentru plăcerea mea personală, nu-i așa? Păi da. Scrisul, tu nici nu-ți închipui ce mult mă ajută. Așa cum aș vrea să te ajut și eu pe tine, Peter. Pe mine? Chiar dacă tu nu crezi că aș fi în stare. Am mai crescut amândoi în timpul ăsta și ne-am mai maturizat. S-ar putea să ne înțelegem mai bine. Te-aș putea ajuta. Bine, dar tu mă ajuți mereu, Ana. Cu ce? Păi, cu ce? Cu veselia ta. Dragă Kitty, era cel mai frumos lucru pe care mi-l putea spune. A fost minunat. Peter și-a dat seama că mă poate socoti de aici înainte ca pe o prietenă bună. Și deocamdată asta mi-ajunge. Nu găsesc cuvinte să spun cât îi sunt de recunoscătoare și cât sunt de bucuroasă. N-ar trebui să-ți cer iertare că stilul meu de astăzi e sub nivelul obișnuit. Puti? Da. Puti? Da. Vezi că iar te-ai stropit. Puneți un șorț când cureți cartofii. Da, mami, o să am grijă.
Puti, mă întreb de ce oare Norma ai fi bombardând de englezii? Din cauza timpului urât, probabil. Dar ieri a fost timp frumos, Puti, și uite că n-au venit. Nu mai vorbi mereu despre același lucru. De ce? Te rog, taci. De ce să tac? Domnul Frank îi răspunde întotdeauna soției când îl întreabă ceva. Da, dar numai că eu nu întreb de ce nu bombardează englezii, că sunt pur și simplu amețită de atâtea alarme. Uite, parcă miroase și acum ars de la incendiu de alaltă. Miroase ars fiindcă am aprins focul. Dar de ce l-ați aprins? Nu vi se pare destul de cald? Parcă n-ai ști că trebuie să ardem restul de zarzavat. N-avem voie să aruncăm nimic la gunoi. Cea mai mică imprudență ne poate trăda. Uite, unul din oamenii de la depozit se pare că a început să aibă bănuiel cu privire la ce se întâmplă în aripa asta. Asta a fost de mult, tată. Cum de mult? Și nu pot zice că n-am devenit mai prevăzători. A trăit clandestin acum pentru noi ceva tot atât de obișnuit cum erau altădată papucii tăi când te așteptau iarna în fața sobii. Ana, lasă metaforele și învață mai bine cum se curăță cartofii. Uite, de sus în jos. Nu așa. Dar mie mi-e foarte ușor așa. Dar crede-mă că așa e mult mai bine. Dar de fapt nu-i treaba mea. Ar trebui să o știi și singură. Ar trebui, dar greșelile mele sunt nenumărate, domnule Duisel. Pentru mine curățatul cartofilor n-a ajuns încă un lucru de precizie ca pentru tata. Fim, dacă te vedea cu ce aer cureți cartofi, nu te supăra? Capeți, cum să spun, capeți un cap de cartofi. Un cap de cartofi. Ana, mai râzi puțin, te rog, Ana, mai râzi puțin. De ce, Petre? Pentru că ți de bine. Uite, faci gropițe în obraz. Cum de reușești? Așa m-am născut. E singurul lucru frumos pe care l-am. Nu e adevărat. Dar tu crezi că nu știu că nu sunt o fată frumoasă? N-am fost și n-am să fiu niciodată. N-ai deloc dreptate, Ana, eu te găsesc drăguță. E adevărat. Dacă îți spun eu, poți să mă crezi. Și eu te găsesc drăguț pe tine, Peter, Deși? Cei mari găsesc și ei că nu e bine să stăm atât de mult împreună și mă tachinează din cauza prieteniei. Au uitat cu totul de vremea când erau și ei tineri. Așa e, dragă Kitty. Deși cred că am început să izbutesc să nu lasă să se vadă cât de mult țin la Peter. Are nevoie de atâta tandrețe. Când stă plecat cu capul în mâini și cu ochii închiși, e ca un copil. Când se joacă așa cu motanul, e duios. Când cară sacul cu cartofi sau alte poveri, e puternic. Când ascultă împușcăturile de afară sau coboară prin întuneric să vadă dacă n-au venit hoții, e viteaz. Iar când e neajutorat și neîndemânatic, e de-a dreptul dulce. Cred că a rămas foarte surprins că și-a dat seama că nu sunt cea mai ușuratică fată din lume, ci o ființă cu aceleași necazuri și tot atât de visătoare ca și el. Ana, ce faci acolo ascunsă după perdele? Nu știam unde ești. Nu vezi că s-a făcut seara? Ba da. E atât de ciudat să te uiți la toți oamenii ăștia care mișună pe stradă. Par cu toții foarte grăbiți, mai se încurce în propriile lor picioare. Iar bicicliștii merg cu o viteză atât de mare încât nu pot să-mi dau seama dacă pe șa e o femeie sau un bărbat. Și câte nu mai văd. Ce anume? Mașini, tramvai, ploaia, umbrele și din când în când câte o glugă. Nici n-am nevoie de mai mult. Să știi că am început să recunosc femeile când trec în paltoanele lor verzi sau roșii, cu tocuri strâmbe și sacoșe ponosite, cu trupuri buhăite de prea mulți cartofi de mizerie. Ghicesc și din ce cauză una are o mutră mai mulțumită decât alta. Ei, nu zău. După toanele bărbaților. Marco, nu-i așa că și ție, Peter, ți se pare un băiat drăguț? Am crezut chiar că e îndrăgostit de tine. Nu ești deloc geloasă? Nu e cazul. Sigur că îmi pare rău că eu n-am găsit încă pe nimeni și s-ar putea să nici nu găsesc deocamdată omul căruia să-i pot împărtăși gândurile. Dar de prietenia voastră să știi că îmi pare bine. Ți-ți lipsesc aici atâtea lucruri de care alții se bucură ca de ceva firesc. Cine știe cât o să mai țină și războiul ăsta.
Eu când zic după război, mi se pare că mă gândesc la castele în Spania, la ceva la care n-am să ajung niciodată. Noi, cei 8 din aripa secretă, parcă suntem înconjurați de nori grei, ca norii ăștia de ploaie. Un strat gros de nepătruns, care ne taie calea ca un zid puternic. Iar mie ce-mi rămâne altceva de făcut decât să strig și să mă rog. O cercă care ne împrejmuiești, nu te mai strânge în jurul nostru, deschide-ne odată. O sare liberă. Geana, nu mai vorbi așa. E îngrozitor ce spui, mi se pare îngrozitor. Poate pentru că stai acolo în întuneric după perderele astea prăfuite. Lasă-le, Ana, de ce te agăți așa de ele? Hai, știi cum aș vrea să deschid geamul și să fiu față în față cu noaptea. Chiar și cu cerul ăsta ca plumbul, cu furtuna, cu norii. Știi, cobor de multe ori singură în birou sau în bucătărie, numai ca să mă pot uita pe geam. Când mă duc în pod unde lucrează Peter diminețile, privim amândoi afară, peste acoperișurile Amsterdamului, până departe în zare și eu mă gândesc că bucuria inimii, deși uneori ți se întunecă, bucuria inimii te-ar putea ajuta să fii fericit toată viața. Tu ce crezi? Eu cred că am avut dreptate când ți-am spus că tu și cu Peter... Hai să închem discuția asta. Să dacă ai chef. Fă-o, te rog, în scris, Margot. În scris? Da, pentru că mă pot exprima mult mai bine așa și lucrurile ar fi mult mai clare, da? Margot, scrie-mi o scrisoare și vorbește de Peter. Bine, Ana, am să scriu o scrisoare. Tu mai ții jurnalul acela? M-am gândit și cum ar fi trebuit să-l numesc. Aiureile sentimentale ale unui boboc urât de raț. Dragă Kitty, ministrul Bockelstein a ținut ieri un discurs la Postul Orange, spunând că după război se vor publica memorii și scrisori despre timpul acesta. Sigur că erau aluzii și la însemnările mele zilnice. Chipuiesc ce interesant ar fi dacă aș publica un roman despre aripa secretă. După titlu s-ar crede că e vorba de ceva polițist. Dar acum, serios vorbind, după război, ani de-a rândul, cine știe câți, nu o să pară de necrezut cum vom povesti, cum am trăit, ce am vorbit, ce am mâncat. Dacă aș vrea să povestesc totul, ar trebui să scriu însă de dimineață până seara. Oamenii stau la coadă ca să poată căpăta și puținul care se găsește. Medicii nu se pot duce la bolnavi, căci mașinile și bicicletele le-au fost rechiziționate. Nu auzi decât de spargeri și de furturi în stil mare, că mă tot întreb unde-i cinstea proverbială a olandezilor. Nimeni nu mai are curajul să-și lase casa singură nici măcar 5 minute, căci după ce pleacă se duce totul naibii. Invazia se lasă așteptată, oamenii sunt trimiși la muncă în Germania, moralul e jalnic. Iar eu mă gândesc că dacă voi rămâne totuși în viață... Tată, repede, jos în magazin, s-a făcut o spargere. Stingeți lumina, stingeți lumina. Voi, femeile, așteptați aici, fără zgomot. Am crezut că sunt hoții și când umbla turma aia de șobolani în pod. Da, de data asta chiar sunt hoții. Or fi tot aia de anul trecut care au spart ușa depozitului. Nu, ăștia-s alții. De unde știi? Când se înmulțesc hoțiile, trebuie să le vină tuturor rândul. Asta-i nostru. Taci, Ana, taci. Pim! Cum mai scârție treptele astea? Eu sunt. Ce e? Spune repede, ce s-a întâmplat? Erau jos, au făcut o gaură în stânga ușii de la magazin, dar când ne-au auzit, au fugit prin grădină. Am vrut să punem scândura la loc și chiar atunci cineva a luminat puternic de pe stradă magazia cu lanterna și... Și v-au văzut? Nu știu. Dacă a observat, o să vină poliția. Și ce să facem? Ce să facem? Așteptăm în cea mai mare liniște. Nu aprindem lumina și nu folosim apa. Pim, dar radioul e fixat la postul englez.
Dacă dau de noi, ce mai contează? Au să dea și de el. Nu, ar trebui să-l ascundem în mașina de gătit. Ar trebui să ascundem atunci jurnalul Anei. Sau să-l ardem. Nu, să-l ardem jurnalul meu. Nu mai odată cu mine. Liniștește-te, Ana, liniștește-te. Nu o să-ți ardă nimeni jurnalul, nu? Nu puteți face una ca asta, nu. Orice, numai jurnalul, nu. E singurul care, fără el aici, în colivia asta, fără... M-aș răbuși. Când au spart hoții, era duminică seara primei zile de Paște. În ziua a doua n-a venit nimeni la birou, așa că nu ne-am putut mișca până marți dimineața. Închipuieți să stai 2 nopți și o zi cu groaza în suflet. Nu știam ce să credem, dar am stat pe întuneric, am vorbit numai în șoaptă și la fiecare scârțit făceam toți pss, pss. S-a făcut 10:30, 11, apoi pe la 12 fără un sfert s-au auzit jos zgomote. Puteai să auzi răsuflarea fiecăruia, încolo nicio mișcare, apoi pași prin casă, prin birouri particular, prin bucătărie, pe urmă pe scara noastră. Nimeni nu mai sufla, dar răsunau clar bătăile celor 8 inimi. Pași pe scara noastră și un clinchet de chei la dulapul turnant. Clipe de nedescris, deși vedeam pe toți ridicați de Gestapo. S-au mai auzit 2 încercări la dulapul secret, după care a căzut ceva și pașii s-au depărtat. Toți tremuram, nu puteam scoate o vorbă. Fusese într-adevăr poliția care ajunsese până în fața dulapului secret și totuși nu ne-au descoperit. Ana, ai vorbit cu tatăl tău? Ce ai spus? L-am întrebat dacă găsește că e atât de grav faptul că atunci când suntem împreună nu stăm chiar la o distanță de 1 metru unul de altul. Da, și el ce a zis? A zis că nu e grav, dar că dacă stăm prea mult împreună s-ar putea să... Să ce? S-ar putea să ajungem la unele neînțelegeri. Eu i-am spus însă că în tine am tot atâta încredere cât și în el. Nu ești tu demn de încredere, Peter? Eu sper că da. Când o să scăpăm de aici, nici nu o să-ți mai pese de mine. Nu e adevărat, Ana, nu e adevărat. Să nu-ți închipui nicio clipă una ca asta. Nu mă închipui. Sunt sigură că dacă n-ar fi vorba de căsătorie, Margot n-ar săruta niciodată un băiat. Da, iar pe mama n-a sărutat-o niciun bărbat înaintea tati. Dar ca să fiu foarte sinceră, nu mi se pare că noi facem ceva rău. Stăm aici închiși, rupți de restul lumii, copleșiți de griji și de teamă. De ce să ne mai punem atâtea întrebări, Peter? Mi-ar place să vorbesc despre atâtea cu tine. Mamei nu pot să-i spun totul niciodată. Draga mea. Dar să știi că nu vreau să fiu numai alintată. Mi-am propus să duc altă viață decât duc fetele în general. Și nici mai târziu nu doresc să ajung doar o gospodină. Știi, Peter, să ne pună după cărți. Și mă interesează tot ce ține de scriitori, poeți, pictori. Și vedete de cinema. Nu. Asta să trecem la alte preferințe. Așa cum ție îți plac cuvintele încrucișate. Da. Pasiunile sunt pasiuni. În orice caz, după război, am să public o carte, Aripa secretă. Și în afară de asta mai am și alte idei. Da, iubesc și istoria, care mi se pare uneori mai presus de orice. Și mitologia greacă și romană. Prima carte despre mituri am cumpărat-o din banii mei în ziua când am împlinit 13 ani. Și am primit și caietul în care îmi scriu jurnalul. Dacă aș fi bănuit atunci ce ne așteaptă. Voi ce vreți să-i dați lui Düssel de ziua lui? Știu și eu, niște lame de ras. Ce cadouri drăguțe am ajuns să oferim și noi. Potrivite cu timpurile pe care le trăim. Borcane de iaurt, tichete de brânză, un supliment de zahăr. Mansa a primit odată o broșă făcută dintr-o monedă de 2,5 cenți, frumos lustruită. Ascultă, de ce spui mans și nu mams? Te-am mai auzit de câteva ori. Ai băgat de seamă? Păi da. Mama nici n-a observat încă. Fără un picioruș de la litera M, e o mamă incompletă. Așa cum sper să nu fiu eu niciodată pentru copiii mei. Dar ce înțelegi tu de fapt printr-o mamă incompletă, Ana? Multe. Căreia îi lipsesc multe și ar trebui să fie altfel. De pildă? De pildă, ar trebui să ia mai mult în serios ceea ce mișcă sufletele cu adevărat, decât vorbele aruncate la întâmplare. În fine,
Acum am devenit mai înțelegătoare față de mama și încerc să o judec în liniște. Însă cu toate astea, niciodată, mă rog, nici ce fac eu nu e perfect, așa că... Iar... Peter, rămâi, te rog, aici cu mine. Stăm aici. Ana, nu-ți fie frică. Dacă ești tu cu mine, nu... Groaznic. Au să se prăbușească peste noi. Peter! Ana, stai liniște. Peter, de fapt, eu vreau să ajung. Câți au să mai moară și de data asta? Eu vreau să ajung. Să am un caracter ales. Peter! Peter! Ana, nu-ți fie frică, Ana! Puțin cu părul meu. Fără îndoială că nemții au întărit foarte bine zidul Atlanticului și o să facă tot ce o să poată pentru ca englezii să nu-l poată trece. Cu siguranță că o să câștige războiul. Sunt nemaipomeniți, formidabili. Până acum n-am niciun motiv să cred contrariul. Prefer să nu-ți dau niciodată replica. Totuși îmi dai, nu te poți abține. Îți dau, dar sunt replici lipsite de importanță. Ceea ce nu înseamnă că nu-ți place să ai dreptate. Deși pronosticurile tale nu fac nici două parale. Da, dar s-au dovedit până astăzi exact. Nici vorbă, două parale nu fac două parale. După tine invazia trebuia să-i băluca cu un an. Și în iarnă... Termin odată, am să-ți dovedesc într-o bună zi că n-am greșit. Și atunci ai să încetezi cu trâncăneala asta subidă. Eu tot ce-am spus până acum... Domnule, vă rog foarte mult. A venit Eli. Eli, ce vești ne mai aduci? Vești mai puține, dar vă aduc mazăre verde. Asta este grozav, destul ne-am îndopat până acum doar cu cartofi stricați. Eli, spuneai că Zarzavatgiu a fost arestat. Mai este unul, până când o să ajungă și el în lagăr sau la închisoare. E iadul pe pământ. Și domnul Cufius e tot bolnav. Când tu ai fost răcită și cei de la depozit aveau zi liberă, am stat aici ca șoarece, tăcând chetic cu ușa încuiată. A fost îngrozitor. Când eram eu răcită, mă tot gândeam că voi trebuie să tușiți cu capul sub plapumă, ca să nu se audă. Și mi se părea și mai îngrozitor. Bună, Ana, ce mai faci? Ia te uite ce-a mai crescut. Doar un centimetru, Eli. Dar am pantofi cu tocul, nu vezi? Mă simt ca pe picioroance. Pantofii mei cei vechi se scâlciaseră de tot. Oricum, tot arăta mai bine decât cravata ta. Dar tu cum o duci? Tot veselă, tot bine dispusă. La fel ca tine, Ana. Și cine știe greul pe care îl ducem noi pe umeri? Bine, distrați-vă, doamnelor și domnilor. Da, spectacolele după amiază. De altfel, puțin îmi pasă. Mă lasă rece, ce credeți despre mine? Noroc că Ana înseamnă două ființe, iar pe a doua nu toți o cunosc. Ana. Ce faci aici cu capul în pernă? Ana, plângi? Nu, de ce aș plânge? Nu e rău nici când trufia mea suferă câte o frângere. Dar, Peter, de câte ori vine cineva de afară cu mirosul de aer în haine, cu obraji înroșiți de vânt, îmi vine să urlu. Am chef să umblu, să dansez, să fluier, să merg pe bicicletă, să văd lumea, să-mi trăiesc tinerețea, Peter. Nu știu dacă mă înțelegi. Poate ți închipui că sunt doar o fetișcană ușurată, că dornică de petreceri, dar nu mai pot. Nu mai pot să suport. Mă întreb uneori dacă n-ar fi fost mai bine să nu ne fi ascuns, să fi murit. Peter! Ana, nu, ascultă, te înțeleg foarte bine. Să știi, și mie când îmi lipsește ceva, intru în panică. Dar eu nu intru în panică, Peter. Mă rog, ție-ți vine ușor orice ai zice, pentru că dacă eu aș avea voința și perseverența ta... Tu, ca bărbat, ar trebui să ai și mai multe voință, să-ți propui un scop. Da, dacă e mai comod fără. Comod? Ce vorbă străină și urâtă. Când ești comod, n-ajungi chiar la nimica, Peter. Ce, te consideri încă mic? Prea mic ca să poți face cu adevărat ceva? Dar nu e vorba de asta. Păi atunci, tu trebuie să ai personalitatea ta, așa cum nici eu nu vreau să fiu privită ca o fată oarecare, ci ca o personalitate. Ana. Ana, pentru tine e mult mai ușor, pentru că tu ești mai inteligentă decât mine. Prostii.
Tu știi mai multă engleză și geografie. Și ești un băiat mult mai drăguț și mai cu minte. Băiatul pe care îl iubesc. Știu. De ce țineai tot timpul motanul la purecos în brațe? Vrei să-ți spun? Da, vreau să spui. Aveai nevoie de un suflet pe care să-l simți aproape. N-am dreptate? Mă rog, s-ar putea. S-ar putea să ai dreptate. Hai mai râs puțin, Ana. Râs, te rog, mai mult, așa. E singurul leac pentru cei care ar trebui să se consoleze singuri. Îți șade foarte bine. Faci gropițe în obraj. Hai, râzi, Ana, te rog, râzi. Râzi. Așa, râzi. Dragă Kitty, this is the day, au spus posturile de radio engleze la ora 12 și pe drept cuvânt, this is day. Invazia a început. După posturile germane, trupe de parașutiști au fost lansate pe coasta franceză. BBC anunță: marina germană în luptă cu vasele de debarcare engleze. La ora 11, englezii transmit în limba germană discursul comandantului suprem, generalul Eisenhower. La ora 13, în limba engleză, this is the day. Aripa secretă în delir. Va veni oare cu adevărat mult așteptata pace despre care s-a vorbit atât și care e totuși prea frumoasă, prea ca în povești ca să fie adevărată? Va aduce victoria anul 1944? Margot zice că prin septembrie sau octombrie ar fi posibil să merg iar la școală. Nu mai avem deloc cartofi. De acum înainte vor fi numărați și împărțiți pe persoane și fiecare o să descurce cum poate. Ana, pot să văd și eu ce scrie acolo? Nu, doamnă. Hai, arată măcar o pagină. Nu se poate. Mă rog, dacă nu se poate... Dar cum bănuiesc eu la ce te poate duce mintea la vârsta ta? La curățatul mazăre, doamne Van Damme. Uite, dacă doriți să vă citesc ce am scris pe data de 8 iulie 1944. Curățatul mazării e o treabă foarte plicticoasă și ar trebui să încercăm să o mâncăm cu păstăi cu tot. Niciodată n-ai să fii o bună gospodină, Ana. Nu, doamne Van Damme. Și exact așa cum am scris și în jurnal, n-am să fiu niciodată o bună gospodină. Observați cum mă judec obiectiv, de parcă ar fi vorba de altă persoană. Stau față în față cu Ana și privesc faptele, bune sau rele, fără prejudecăți. De aici vine și curajul meu de viață, care să știți că este extraordinar de mare. Voi, tinerii, suportați necazurile mai ușor decât noi. Credeți? Nu cred. Chiar așa este, Ana. Nu mai contrazice cu orice preț. Oh, ce căldură! Mă întreb cum am să spăl vasele pe căldura asta. M-am săturat până în gât, m-am săturat. Dragă Kitty, oare să fie adevărat că oamenii mari îndură viața de aici mai greu decât noi tinerii? Nu, sunt convinsă că nu e așa. Maturii au o părere formată despre toate și nu mai șovăi în faptele lor. Pentru noi cei tineri e însă mult mai greu, căci suntem nevoiți să ne susținem părerile într-o epocă în care idealurile au ajuns praf și pulbere. Și adevărul, dreptatea, credința sunt puse la îndoială. Cel ce pretinde că oamenii maturi din aripa secretă o duc mult mai greu, nu-și dă seama că toate problemele astea pentru care noi suntem prea tineri ne copleșesc, ne apasă până în clipa când, după multe căutări, credem că am găsit o dezlegare pe care de cele mai multe ori realitatea potrivnică o dă peste cap. E o minune că n-am renunțat până acum la toate nădejdile mele care îmi par fără noimă de neîmplinit. Totuși, în ciuda realității, n-am să renunț. Nu vreau să renunț. Cu aceste cuvinte s-ar putea încheia jurnalul Anei Frank, care nu mai conține de altfel decât o ultimă însemnare pe data de 1 august 1944. Nu e o încheiere propriu-zisă, admițând și faptul că un jurnal zilnic e firul de viață de care te ții până în ultima clipă. E lăsat în aer, iar nu tăiat odată cu moartea autorului, totdeauna cu posibilitatea de a fi reluat de eventualii cititori.
Ana Frank, arestată la 4 august 1944 de către poliția nazistă împreună cu toți locatarii aripei secrete, va muri în 1945 în lagărul de la Bergen-Belsen. Dar jurnalul ei are încă foarte mulți cititori, transmite un mesaj și îl fixează cu o anumită bucurie artistică într-un cadru epic, în așa fel încât putem afirma că Ana Frank ar fi fost capabilă să ajungă scriitoare. Se observă că mărturiile ei nu țin doar de niște notații întâmplătoare, sunt și o prelucrare a realității, iar Ana Frank are și o evidentă înclinare către comicul de situație, cum se spune. Certurile din aripa secretă au hazul lor, cu tot dramatismul împrejurărilor și adeseori sunt prezentate ca niște mici spectacole de sine stătătoare, căci Ana surprinde ceea ce rămâne profund omenesc într-o atmosferă inumană și își dă seama de relativitatea lucrurilor definitiv clasate. Intuiție care ar putea duce și la artă. Dar ce s-a întâmplat cu ceilalți din familia Frank? S-a constatat după război, conform statisticilor, că în Europa Occidentală Olanda deține trista întâietate a celui mai mic procentaj de deținuți întorși din lagăre. 11.000 numai din 126.000 de oameni. Doar tatăl Anei, Otto Frank, s-a mai întors după eliberare. Dacă Ana Frank ar mai trăi... Nu-i jurnalul ei o imagine a vieții aproape sub toate aspectele posibile? Inutil să ne mai referim la o presupusă existență. Vor fi totdeauna momente când râsul Anei Frank va reveni și putem continua să credem în el, așa cum totdeauna omului îi place să creadă în triumful binelui. Soluționarea conflictului n-a mai depins aici de voința autorului. Dar viața absoarbe până la urmă totul. Râzi, Ana. Mai râzi puțin. Hai, râzi. Ați ascultat Jurnalul Anei Frank, dramatizare de Doina Ciurea. Au interpretat Valeria Seciu, Adela Mărculescu, Tatiana Echel, Cornel Coman, Adrian Georgescu, Lucia Mureșan, Constantin Dinulescu, Janin Stabarache, George Oancea, Rodica Țuțuianu. Regia de studio Ion Prodan. Regia muzicală Nicolae Neagoe. Regia tehnică inginer Tatiana Andreicic. Regia artistică Cristian Munteanu.